Agdid ntmes, tileyi disli yeft leyi, manumen neinil it yugar tislit, imiur iga ula ditzlit, tileyi dayen isef ad tili tislit, nmeden merra, tileyi urteli teder tudert nijibud yer imegaren. Win imeknen times ay ujdid ntinin dudrij, adruj ntari dakut, amudrug nteli tek ayentek teslis. Imi tairi imujen detleli gant iwen yesli. Tadfi n tairi imujen disli itairi, urieli ditairi, tielili dimeseret kan i tleyi, urieli ditleyi, ugay tugid atamed, tesrid ayen, tridad telulid, makakra ur kitay, kradurs madimadkra yelan atas. Tuskelt Salem Senia. Vogel in Brand. Die Freiheit ist eine Kantate, eine Freiheit. Wenn man glaubt oder glauben macht, sie sei mehr als nur Gesang, dann deshalb, weil sie nicht einfach ein Lobgesang ist. Die Freiheit muss auch ein Lieder der Menschen sein. Die Freiheit ist nicht, sie dauert nicht lange als der Mond das Wolkenhimmel. Was dann wohl das Bergens in Brand setzt, ist das Geheimnis. Das Geheimnis der Liebe ist die Zeit, so wie das Geheimnis der Freiheit die Zeit ist, die ihr Gesang tat. Dann wollten Leben und Freiheit sind derselbe Lobgesang. Die Lust der wollenden Liebe ist eine Kantate, die Liebe. Es ist nicht die Liebe, die Freiheit ist bloß eine Hymne in die Freiheit. Es ist nicht die Freiheit, ich sie, du glaubst, ich nicht. Weißt du warum? Du warst gern frei, doch das dir nicht passiere. Und mir ist zu meinen genauso wie alle zu viel ist. Libertatea e o cântece încheiată a libertății. De crezi sau ți se cere să crezi că e mai mult decât un cântec? E fiindcă nu e doar un cântec. Libertatea trebuie să fie și un cânt al poporului. Libertatea nu durează doar cât cântul înflăcărat. Cel ce prinde pasărea dorinței este misterul. Misterul dragostei e timpul. Cum misterul libertății este timpul cât durează el ai cânt, căci dragostea și a fi liber sunt aceeași cântere. Plăcerea de a face dragoste e un cânt înclinat dragostei. Nu este dragostea libertatea, este un imn închinat libertății. Nu este libertatea. Văd că nu crezi. Știi de ce? Tu ai vrea să fii liber, dar nimic să nu-ți pui în joc. Și nimic e prea puțin, așa cum totul sunt prea multe lucruri. Fuego de pájaro. La libertad es una cantata a la libertad. Si se cree o se hace creer que es más que un canto, es porque ni siquiera es un cántico. La libertad también tiene que ser una canción de pueblo. La libertad no es, apenas dura el tiempo en una amapola. Quien prende fuego al pájaro del deseo es del misterio. El misterio del amor es el tiempo, como el misterio de la libertad es el tiempo que dura su canto, porque el amor hecho y la libertad son el mismo cántico. El placer del amor hecho es una cantata al amor, no es el amor. La libertad es apenas un himno a la libertad. No es la libertad, veo que no te lo crees. ¿Sabes por qué? Tú querrías ser libre, pero que no te pasara nada. Y nada es demasiado poco, igual que todo es demasiado.
Fire of Freedom. Freedom is a content of freedom. If believed or it makes you believe it is more than a song, it is because it's not only a hymn. Freedom must be sung by the people as well. Freedom is not for it lasts just the time in the reappears poppy. What sets aflame the bird of desire is mystery. The mystery of love is time. Like the mystery of freedom is the time span of its song. Because love made of freedom are the same hymn. The joy of love made in a content of love. It is not love. Freedom is just a praise song of freedom. It is not freedom. I see you do not believe it. Do you know why? You want to be free, but wish nothing befall you. And nothing is not enough, just as all is too many things rely upon it. Enflammer l'oiseau. La liberté est une cantate à la liberté. Si on croit ou l'on fait croire qu'elle est plus qu'un chant, c'est parce qu'elle va au-delà du cantique. La liberté doit aussi être la chanson d'un peuple. La liberté n'est pas, elle ne vit que le temps d'un coquelicot des moissonneurs. C'est le mystère qui enflamme l'oiseau du désir, le mystère de l'amour et le temps, tout comme le mystère de la liberté et la durée de son chant, car la liberté et l'amour fait, accompli sont le même cantique. Le plaisir de l'amour accompli est une cantate à l'amour. Ce n'est pas l'amour, la liberté n'est qu'un hymne à la liberté. Ce n'est pas la liberté, on dirait que tu n'y crois pas. Tu sais pourquoi? Tu voudrais être libre, mais qu'il ne t'arrive rien. Et rien, ce n'est pas passé. De même que tout, c'est beaucoup trop. De Blai Bonnet. Libertatea este o cântată înclinată libertății de crezi sau ți se cere să crezi că e mai mult decât un cântec. Fiindcă nu este doar un cântec. Libertatea trebuie să fie și un cânt al poporului. Libertatea nu durează doar că e un înclinat. Cel ce aprinde pasărea dorinței este un misterul misterului. Dragostea este timpul. Cu misterul libertății este timpul cât durează al cântec. Căci a face dragoste și a fi liber sunt aceeași cântare. Plăcerea de a face dragoste este o cântată înclinată a dragostei. Nu este dragostea libertății, este un imn înclinat libertății. Nu este libertate. Văd că nu crezi. Știi de ce? Tu ai vrea să fii liber, dar totul nu este un joc. Și nimic nu e mai puțin așa cum totul sunt prea multe lucruri. Fagenlet, frigen har en kanta til frihet. Om den trås eller trås være med ar sang. Er det forrad derinte sånn ar seng. Frihet måste också vara förkluse. Frihet är derinte precis som tiden varar en valmo fran som mangsfraden. Vem som sater el pavringintets. Fagel an mysteriet, kärlekens mysterium är tiden, precis som frihetens mysterium. Är tiden som dess nåbärar förskapat kärlek, och friheten är, samma sång. Njotun mink har skapat kärlek är en kontakt till kärlek. Det är inte kärlek i frihet. Är vara en human till frihet. Det är inte frihet, jag ser aldrig att du inte tror det, bet du. Varför? Du skulle vilja vara fri. Men att ingen skulle handig och ingenting är för lite, precis som allt för mycket. A ave atea. A liberdade é um canto à liberdade. Se eu fizer crear que é mais que isso, é porque simplesmente não o é. A liberdade também é ser cantiga. A liberdade não é. Dura uma flor antes de feia. É mistério quem com a desejo a aveia ateia. O mistério do amor
o tiempo. Y la libertad es saber cuándo le dura un canto, porque ella es un amor después de feito son un mismo canto. O prazer do amor después de feito es un canto amor. No es un propio amor. A liberdade é só um hino e liberdade. Não é o próprio liberdade. Não acreditas no que eu canto. Bem vejo. Sabes por quê? Gostavas de ser livre, sem que nada te aconteça. E nada é muito pouco. Embora tu seja demasiado. Wolność jest kantatu o wolności. Jeśli wierzy się albo każe wierzyć, że jest czymś więcej niż pieśnią, to dlatego, że nie jest tylko śpiewem. Wolność musi być także pieśnią ludu. Wolność nie trwa tylko tyle, co ma w pieśni śniewierzy. Tym, kto podkłada ogień pod taka pragnienia, jest tajemnicą. Tajemnicą miłości to czas, tak jak tajemnicą wolności jest czas trafienia jej pieśni. Bo spełniona miłość i wolność są tym samym śpiewem. Przyjemność spełnionej miłości jest kantatą o miłości. Nie jest miłością. Wolność jest jedynym hymnem o wolności. Nie jest wolnością. Widzę, że w to nie wierzysz. Wiesz dlaczego? Chciałbyś być wolny, ale ciebie nic się nie sprzedało, ani to zbyt mało, tak samo jak wszystko to zbyt wiele rzeczy. Paukščio ugnis. Laisvė tai kantatė laisvei. Jei tikima arba liepama tikėti, kad tai daugiau nei daina, tai tik todėl, kad viena pati ji nėra geismė. Laisvė taip pat turi būti tautos daina. Laisvė neamžina, jie aguona pjovėjams. Kas išgebė ugnį troškimo paukštyje, tai paslaptis. Meilės paslaptis – tai laikas. Taip kaip laisvės paslaptis yra laikas, kiek trunka jos daina, nes išsipildusi meilė ir laisvė yra ta pati geismė. Išsipildusios meilės palaima yra kantata meiliai. Tai nėra meilė. Laisvė tai yra himnas laisvai. Tai nėra laisvė. Matau, kad tu tuo netiki. Žinai kodėl? Tu norėtum būti laisvas, bet kad tau nieko nutiktų, o nieko nėra per mažai, taip pat kaip visko yra per daug. El placer del amor hecho es una cantata al amor, no es el amor. La libertad es apenas un himno a la libertad, no es la libertad. Veo que no te lo crees. ¿Sabes por qué? Tú querrías ser libre, pero que no te pasara nada. Y nada es demasiado poco, al igual que todo es demasiado. Fuego de pájaro. La libertad es una cantata a la libertad. Si se cree o se hace creer es más que un canto. Es porque ni siquiera es un cántico. La libertad también tiene que ser una canción del pueblo. La libertad no es, apenas dura el tiempo en una amapola. Quien prende fuego al pájaro del deseo es el misterio. El misterio del amor es el tiempo, como el misterio de la libertad es el tiempo que dura su canto, porque el amor hecho y la libertad son el mismo cantico. Pasărea de foc. Libertatea e o cântat încinată libertății. De crezi ce sau ți se cere să crezi ce mai mult decât un cântec. E fiindcă nu e doar un cântec. Libertatea trebuie să fie și un cânt al poporului. Libertatea nu durează doar cât cântul inflacarat. Cel ce aprinde pasărea dorinții este misteriul dragostei. Este timpul cu misteriul libertății, este timpul care durează al ce e cântat. Căci a face dragostea și a fi liber sunt acești cântere. Placerea de face dragoste. E cântat încinată dragoste. Nu
Încinat libertății nu este libertatea. Văd că nu crezi. Știi de ce? Tu ai vrea să fii liber, dar nimica să nu-ți pui în joc și nimic e prea puțin, așa cum totul sunt prea multe locuri. Blai Bonet. Свобода – це кантата про свободу, яка є свобода, віра і думка, що це більше, ніж пісня. Причина тут одна – свобода все ж не пісенька, хоч піснею народ свобода має бути. Свобода – налить час, як квітне мак жвинців, лунає гімн, хто дасть вогонь, бажання птаху, таємниці, любов таємниці, час, свободу таємниці, час, як співає, її лунає, бо і свобода, і любов жива. Одна тут пісня – любов радощі живої, про любов кантата. Це не любов, свобода одна ли свободі. Це не свобода, бачу, вірити й не маєш. Чому? Ти хотів би бути вільним, та змін не мав нічого, мало в краю. От як усе, все без міра. Hello, good morning. This term is titled Fire of Bird. Freedom is a cantata to freedom. If believe or it makes you believe, it is more than a song. It is because it is not only a hymn. Freedom must be sung by the people as well. Freedom there is not, for it lies just the time in the reaper's poppy. What sets aside the bird of desire is mystery. The mystery of love is time. Like the mystery of freedom is the time span of its song, because love made and freedom are the same hymn. The joy of love made is a cantata to love. It is not love. Freedom is just a praise song to freedom. It is not freedom. I see you do not believe it. Do you know why? You want to be free, but wish nothing to be for you, and nothing is enough, just as all is too many things. This poem is written by Blai Bonet. Pasăre de foc. Libertatea e o cântată închinată libertăți. De crezi sau si ți cere să crezi că e mai mult decât un cântec. E fiindcă nu e doar un cântec. Libertatea trebuie să fie și un cânt al poporului. Libertatea nu este durează doar cât cântul înfricat. Cel ce se aprinde pasărea dorinței este misteriul. Misteriul dragostei este timpul. Cum misteriul libertății este timpul cât durează al ei în cânt, căci face dragostea să fie liber sunt aceeași cântere. Plăcerea de a ce face dragostea e o cântă închinată dragostei. Nu este dragostea libertatea, este un imn închinat libertăți. Nu este libertatea, văd că nu crezi. Știi de ce? Tu ai vrea să fii liber, dar nimic să nu-ți pui în joc. Și nimic este prea puțin, așa cum totul sunt prea mult lucruri. Blai Bonet. Wolność jest kantantą o wolności. Jeśli wierzy się albo każe wierzyć, że jestem więcej niż pieśnią, to dlatego, że nie jest tylko śpiewem. Wolność musi być także pieśnią ludu. Wolność nie jest, trwa tylko tyle, co mak w pieśni zniewiarzy. Tym, kto podkłada ogień pod ptaka pragnienia, jest tajemnica. Tajemnicą miłości to czas. Tak jak tajemnica wolności jest czas trwania jej pieśni, bo spełniona miłość i wolność są tym samym śpiewem. Przyjemność spełnionej miłości jest kantantą o miłości. Nie jest miłością. Wolność jest jedynie hymnem o wolności. Nie jest wolnością. Widzę, że wy to nie wierzysz. Wiesz dlaczego? Chciałbyś być wolny, ale żeby nic ci się nie przydarzyło, a nic to zbyt mało, tak samo jak wszystko to zbyt wiele rzeczy. Weg daudet. Era libertat, ell ua cantat ara libertat. Se cree, humane creir que és més que un cant, ell premur que sonquen un ell un càntic. Era libertat, també n'ha d'ester ua cançó de poble. Era libertat, non ell, just dure temps en un pensauec de sagaires. Qui cal et huec araudet de desir, ell et misteri. Et misteri de l'amor, ell et temps, com et misteri de la libertat, ell et temps que dure et son cant. Pramur que era amoret era libertat, són et madeix càntic. Et plaser d'era amoret, ell ua cantat ar amor. Non ell era amor. Era libertat, ell just un himne a la libertat. Non ell era libertat. Vegi que non ac cres. Sabes per què? Tu voleries ester lliure, més que no t'arribessi a ren. E a ren, ell massa poc. Talament com a tu t'assum massa causes.